Salutare bătrânilor și astăzi este primul videoclip din seria cu TDS, Tower Defense. Și l-avem pe un prieten, pe mine, Albert, vorbește Way. Salut, fraților! Ok, și astăzi ne jucăm Doomspire Defense pe server privat. Cine vrea să facă colaborare? E un joc care e Tower Defense. Apropo de știu. Da, și gen noi ne-am mai jucat. Da, că după cum vedeți am foarte multe tower aici. Și cine vrea poate să facem colaborare, numai că am nevoie de Discord-ul lor și na. Că trebuie să vă dăm WhatsApp-ul pentru că prietenul acesta Albert nu are Discord. Știți din episodul anterior în care ne-am jucat în mai multe jocuri din univers, gen multiversul jocurilor, și știți că a zis deja că eu n-am cont de Discord, așa că nu ar trebui să mă mai zică. Da, ar vrea el să facă, dar are o problemă. Ok, și acum hai să intrăm. Nu e că am o problemă, dar nu-mi place mie. În fine, pe ce intrăm? Ce, vrei ăla cu peretele turbat? Da, cu ROAR! Stai un pic. Deci hai să încercăm să facem cu astea ca să fie cât mai ușor jocul. Vei? Da, nu, lasă. Hai ăsta. Stați un pic. Sau vrei pe la eventul ăla cu zombie? Nu, bă, că știi că nu putem pe ăla. Hai mă să mai încercăm, că sigur e o strategie la mijloc. Păi sigur, nu. Frate, dar cum facem? Hai, intră. Nu mă lasă. Acum mă las. Intră, bă! Ai intrat, uai. Oi. You early. Early by those. Apropo, sperăm că vă place episodul nostru care l-am mai făcut. Știai că cel cu universul jocurilor sau nu știu cum. Dar scuzați-ne că este de o oră. Doar ce să upgradăm? Survival-istul? Ce facem? Hai, tu upgradează survival-istul, eu pun 6 shooter din ăla. Eu stincă. Nu uita că trebuie în range-ul lui să pui călne de HP. Pentru cei care nu știu ce este un Tower Defense Simulator, este un joc în care vin ăștia inamici spre baza noastră și noi trebuie să punem diferiți oameni, personaje, ca să ne apere de ei. Trebuie să pun și un paintballer lângă 6 shooter. Ai skin pe retro paintballer. E ok, dar au venit ăștia care se aruncă din picioare în cap. Și-au dat părțul lui Putin. Bă, mai ținte Albert porcul păr? Eu nu vreau să mai upgradez ăla, mi-am pus ăsta direct. Ce ți-ai pus? Uite. BB Gunner. Uite cât HP are. Are 90. Paintballerul are mai mult decât BB Gunner. Bă, dar urâtul ăsta meu mori. Nu moare, să dă HP. Nu, dar ce face asta? Îți dă HP singur? Uite face. You stink. Uitați, bă.
Dacă ne-ați văzut episodul nostru cu universul, bine, știți voi, adică ăsta, episodul nostru trecut, ați văzut că ne-am jucat și Jutsu Shenanigans. Dacă nu l-ați văzut, eu v-aș recomanda să-l vedeți pe acela, că veți înțelege mai multe despre el. Da, și pe la minutul 30, minutul 30 sau care minut? Că nu mai țin minte. Nu știu, se va întâmpla ceva special, dar nu zicem că trebuie să vă uitați voi. Da, când am fost la Jujutsu Shenanigans, trebuia să vă uitați, dar scuzați-mă din lagul acela. Ei, că am și OBS-ul, am și astea pornite. Da, oricum o să și-l repare, gen să aibă net mai bun, să aibă chestii mai bune, Oh, shit! nu? Am uitat. Nu are cloud detection. Nici a mea. Sunt destul. Hold up, wait a minute, cât HP au? Au 3, bă, nu, Merlin. Nu încă. Nu, ne rupe picioarele. Văd că pe imbalarul tău are. Păi da, i-am dat eu upgrade, că dacă nu dădeam, nu avem. Hai, te rog, omoră și Oh, Bă, trebuie omorât ăsta. Trebuie omorât ăsta, că ăsta e cel mai gras porc care l-am văzut eu în viața mea. eu. Bă, ăsta e mai mic, ăsta e mai gras până și pe lângă porcul ăla care l-am tăiat eu de Crăciun. Mortex. Da, mai țin minte că Mai mi-a porc. Da, mai țin minte că ți-am trimis eu poze cu... porculaițărul. Nu, la poliția, nu, iar porcul ăsta gras. Lasă că porcul ăsta gras nu mai trăiește așa de mult ca data trecută. Chiar că Hai că ăsta nu are cloak detection. Bă, dar voi știați că la Six Shooter îi trebuie o curea și are cloak detection, adică poate vedeau pe oameni invizibili. Da, că unele taure care n-au un upgrade, de exemplu, care gen când upgradați un din ăsta de al tău și vezi acolo deasupra pozei, trebuie să fie un ochi mov. Dacă este, înseamnă că îi vede pe invizibil. Dacă nu e, nu îi vede. Oh, shit! Am merit. O merlim. Am merit-o de tot. Ce să mai... Bro, are să dăm replay? Hai, replay. Și încerc eu cu pianist. Bă, oare ce să fac? Oare să pun pianist? Sau oare să upgradez ăsta, cum se numește, mă, survivalistul? Nu știu. Eu știu că Undead Coming. Acest episod vom spera să fie mai scurt, adică vom face câteva metri și după aia cred că vom termina, că celălalt a durat o oră și ceva, că cred că cam nimeni nu se va uita la atâta. Dacă sunteți generoși și aveți și voi o inimă, Da, deja suntem în minutul 9. Ce perfect. nu ne așteptam că am filmat atât de mult. Scuzați-ne dacă credeți că am exagerat prea mult, dar nu știm noțiunea timpului prea bine, așa că... Dacă vă uitați la acel videoclip pe la minutul oră, pe la oră, gen a început să fie furtună la noi, dacă nu știi. Mhm. Dar acum s-a liniștit, nu mai e nimica. Da, gen pe la minutul 50 ceva genul. Bombă ce omor pe ea. Stai că 6-7, am 1000 6-7. Bă, și eu. Oh my goodness. 1000? Ai 1000 de lei?
N-am avut 1000, dar am avut 6, bă. Frate, 6? clonul tău trebuie să spawnezi o clon aici. Dacă ar spawna o clon aici, ar fi perfect, că așa s-ar duce. Ala mele! Ala mele! Nu, ne-a scăpat băcuța. Ce mă? Ne-a scăpat. Eu îi Nu, a fost un efect ăla. Cum l-a spawnat așa? Păi bă, ai uitat că i-ai upgradat meseriul. A, da, chiar. Eu vreau să le upgradez la maxim arsenalul la meserii. Oh, Am corect. apelul. Bă, dar unul tău se părțăvește pe aici și pute. Am apelul. Bă, eu vreau să strâng 3000 ca să pot să pun ăia 2 clonuri. Numai că nu trebuie să vină urâții ăia. Că dacă nu știi, sunt fotbaliștii ăia care cred că i-ați văzut. Oh, shit. Nu m-am gândit la asta. Suntem câți? Dar că nu o merlim. That's kick. Pizza! Pizza! Da damage. Uite, i-am omorât pe toți cu pianistul. Hai să fie dacă e. Bă, am avut un bă. Sper că n-ai zis că îți păstrezi pentru clonele O, alea. da, dar să-mi pun ăsta să-mi-l fac de bani, să-mi bam cloak detection și după aia. Că nu vezi că ăștia urâții, uite cât de mici mi-au dat. Ce-i băgă? Uite-i! Bă! Ia mă că nu m-am nevoie de mulți bani. Gata, acum o să fim perfect, că am pus urâtul ăsta. Care cred că dacă îi mai bag câteva upgrade-uri, cred că se aduce pe toată mapa. Eu știu. Hai că-i bombă pianistul. Dă-i, bombă, bombă! Bombă. Oh my goodness! Hai, bombă, bombă, bombă! Baby. Oh. Bombă! Nu! Bă, dar n-a murit. N-a murit. Măcar n-am mărit-o. Îmi mai bag un upgrade la ăsta. Oh, shit! Suntem câți? Bagă bomba! Iha! No! Mi-au scăpat doi. Hai că doi mi-au mai scăpat. Bulk! Hulk! Ești prost? A venit Hulk. Lasă că Hulk a merit-o. Bă, ce zici? Oare să-l upgradez pe shooter să dea 30? Fraților, oare să le upgradez pianistul sau să pun BB gun? Upgradează pianistul! Am o felă. Pune mii de bombă! Lasă că mai pune aici, lasă mai pune acum o bombiță. Bombă, Clad? Nu trebuia să pus sincer. Bă, dar are cureaua aia specială. N-are cureaua. Gata, i-am băgat cureaua. Acum upgradează mai repede clonarul cu Merlin. Știu, asta și ce... Oh, shit. Oh! Uite un pic ce față are pianistul. Are fața lui Iohannes. Nu Zom Launcher. Oh, hei una. Am arătat. Cum l-am pierdut. Bă, ai auzit ce urât a făcut? Da, a făcut exact ca colegă de-a noastră. Da. Ui, era stocat de ăsta pe
mine, ești nebun? Cheeseburger. Au, mi-a fost Cristiano ca pe tine. Nu! Lui Oh, tu vezi ce mi-a venit? Mi-a upgradez pianistul, mi-a upgradez pianistul și au merlit-o tot, dacă mi l-a upgradez. Bă, dar fără clonar la upgrade 3 nu se coere. Că sunt ecuți. Că spawnează urâții ăștia doi. Care se mișcă cu viteză. Am nevoie de bani, dar că ăștia nu dau bani. Ăștia mari nu dau bani, ăștia dau bani. Dacă poți să prețuiesc discom. Bă, cum n-am murit, mă, Hulk? Haide, oi, mări odată, ce porci copii pătrați. Bă, suntem cupți! Cred că s-o cam beșit. Cheeseburger. Cheeseburger. Suntem cupți. Dacă nu mi-l omoră. Mi-l omorât. Nu, ce faci? Nu l-am upgradat. Oh my Bombă. god. Băi, băi, asta zic, mă, asta zic. Bă, iar a venit, mă, omul lui Putin. Băi, Hai că vreau power pianistul nu mai am ăla. nevoie Are de și clock mult, detection pianistul. Pun un BB gunner, că văd că o merlin. BB Gunner? Da, pune. Pune, ui, că nu mai am nevoie de mulți bani și că o să-mi upgradez urâtul ăsta. Oh, hell, no, cine au venit? Au murit. Uh-oh. Upgrade! Hai că vine Putin. Mamă, ce puternice! Omoară! Bă, ăștia sunt prea overpower, ăștia care dau cu pumnii la oițe. Mamă, dai. Oh! Dai. M-a băgat bătaie la bucuță. Mamă, acum e modul mitralieră, care și clock detection. Haide, fraților. Haide, oh! I-a dat stunul ăla. Vine așa cu pumulețul lui Putin. Hâr. Nu, baby. Mamă, sunt 3 ca spawnat ăsta. A venit Putin. Nu s-a întâmplat nimic. Dar la mine și ea în cap și au murit, atâta. Da, toți au murit. Uite, zombie launcher. Dă-i pe zombie launcher. Trebuie să-l omorâm pe gigantul porcilor. Haide, mă, că more. Bă, dar unde să te mut? Hai că te mut aici. Minionul ăla, minion, piticot, cine știe cine Ion. Cred că am făcut un upgrade la six shooter. Vezi că ăsta al meu are backup. Dar cam puțin damage de ăsta meu. Nu, de parcă nu dă 126. Nu știu. Și are dita mai range-ul. Nu, doar puțin, măi. Care mă, la ăsta al meu are range-ul cu toată asta, aproape. Six shooter-ul meu zic că dă cam puțin damage, nu e așa? Frate, dar ce-i poza aia care stă pe un garden food station? Mamă, trebuie să schimb team-up-ul. Bă, am chemat team-up-ul. Deci că e WC-ul ăla. Team-up-ul meu e în clădire, efectiv, e în clădire. Uite ce alergă! Na, sunt... Lasă că e mort. E mort ăsta. Ăsta nu cred că e mort, sau? Ba da, e mort și el. Da, mă, nu e mort, da, puțin, știi? Bă, cred că o să-mi pun... Dacă moare O să-mi pun un... Mamă, bă, pot să-mi pun un gun, un minigunner din ăla acolo sus,
care linge fix toată mapa. Nu, bă, pune-l aici, în colțul ăsta. Crede-mă. Așa, uite, vezi ce frumos l-ai pus? Cam puțin. Hai că Cam vine puțin. porcul ăsta. Bă, dar Lasă merlito. O merlește ăsta, o merlește. când intră pe acolo... Hai că... Oh, shit. Ai show mici. Bă, problema e ăsta, e porcul ăsta. Da, e grasul ăla. Hai cum am upgradat ăsta, bă, uite cât de rapid trage. Cam în ce trage? Mutated. Oh, shit, nu, e charge. Polițul ăla o să intre noi și o să merlim. Păi deja merlită. Da. Oh my god, frate, dar era un run atât de bun. Știu. Suntem la minutul 20. Deja. 21. Hai că o să terminăm aici. Da. Îmi pare rău că n-am reușit să câștigăm, dar am încercat tot posibilul. Da, Sper că măcar v-a plăcut acest episod. Hai, zi tu, dacă zi tu că tu ai dacă v-a făcut. plăcut, da. Dacă v-a plăcut acest episod, sper să lăsați un like și subscribe. Și poate în următorul episod o să fac off camera și o să-l iau. Stați să vă arăt pe cine o să iau. Că o să joc un nebun jocul ăsta. Bine, nici chiar că o să un nebun, dar o să iau pe Wizard. Costă 5250. Deci, uitați-vă la bani de aici. 2938. Și o să încerc tot posibilul meu să iau Wizard. Așa că, băieți și fete, dacă vreți să vedeți când iau, doar trebuie să apăsați butonajul ăla de subscribe și clopoțelul activat ca să știți când îl iau și ce videoclipuri mai postez. Așa că, băieți și fete, sper că v-a plăcut videoclipul, o vizionare plăcută și pa, pa, băieți și fete!